Salut! Sunt Alina. În acest episod, în primul rând, aș vrea să-mi cer scuze. Rândul trecut, probabil din cauza emoțiilor, am maltratat limba română. Cunoștințele de limba germană vă fac viața mai ușoară. O greșeală recunoscută e pe jumătate iertată. Îmi cer scuze încă o dată. Trecem imediat la ce ne interesează. Integrarea în Germania. Care sunt primii pași? Anmeldung se face la Rathaus sau primărie. Dacă aveți ceva închiriat, cu atât mai simplu, sau cineva vă poate lua în spațiu, în acest fel vă oferă o adresă. Pasul numărul 2, Arbeitsamt, oficiu pentru plasarea forței de muncă. Acolo vă înregistrați ca și căutător de lucru. Asigurarea medicală. Este un subiect mai amplu, ceea ce trebuie să rețineți, este extrem de important. În Germania, asigurarea medicală este obligatorie, indiferent pentru care variantă optați, cea privată sau cea de stat, fără nu se poate. Toți acești pași, dacă îi facem corect, de la bun început, ne duc mai aproape de țelul care îl avem fiecare dintre noi. Și, bineînțeles, șansele se măresc atunci când încercăm să învățăm și limba. Eu vă urez succes și toate cele bune!